Toate picăturile pentru ochi sunt la fel. Mulți pacienți ajung la mine în cabinet cu ochii roșii sau dureri, spunând că au folosit picături vechi din frigider timp de 3 zile fără să vadă îmbunătățiri. Cea mai mare greșeală este să presupui că toate picăturile pentru ochi sunt la fel. Alegerea la întâmplarea picăturilor poate chiar agrava probleme. Există diverse tipuri de picături pentru ochi. 1. Lacrimă artificială pentru hidratarea ochilor uscați. 2. Antihistaminice pentru alergii oculare. 3. Antibiotice pentru infecții bacteriane. 4. Antiglaucomatoase pentru reducerea presiunii intraoculare. 5. Picături cu steroizi pentru a reduce inflamația. 6. Antivirale pentru infecții virale. 7. Vazoconstrictoare pentru reducerea roșeților. Consultă un specialist pentru a alege picăturile potrivite nevoilor tale oculare pentru a evita probleme suplimentare.